Fetița mea, Cristinuța, ea are 5 ani jumate și suferă de tetrapareză spastică. Pentru Cristina e un loc minunat, pentru că e un copil sensibil, cu foarte multe suferințe și fizice, dar și emoționale, psihice și așa mai departe. Și ea aici e ca într-o familie mare. Se asfixiase. Era o asfixie albă, era foarte albă la piele, nu plângea, tremura din tot corpul, nu avea putere să sugă, deci ea avea fața ca și când ar plânge, dar nu se auzea niciun sunet, absolut niciun sunet. Se neca plină de secreții și a început un lung calvar. Sincer, mi-au spus că am un copil normal și cu o fetiță foarte cu minte, m-au mințit. Abandonată cu un copil foarte bolnav. Deci așa m-am simțit eu în primii 2 ani de viața ai Cristinei. Pentru că mă trimiteau de la un spital la altul, de la un medic la altul. Unii îmi spuneau ce are, alții nu îmi spuneau. Și pe mine mă copleșeau toate problemele astea. Aici este o altă lume. Este o altă lume și mi-ar plăcea să, nu știu, ca toată societatea noastră să fie așa cum este aici la hospice. Pentru că aici Cristina se simte normală. Se simte un copil sănătos, un copil iubit. Nu este copilul care stă într-o petrecere la colț sau la margine, sau aici este și ea în centrul atenției, cum sunt toți ceilalți copii. Da. Și aici eu mă simt mama unui copil normal, sănătos, obișnuit. Chiar dacă ea are atâtea probleme, nu mă simt dată la o parte. În primul rând, eu mi-am recăpătat încrederea în mine. Am fost învățată aici de doamna psiholog, doamna Gabi m-a ajutat foarte mult și am fost învățată să gândesc altfel, să văd jumătatea plină din paharul nostru sau din paharul familiei noastre și să lupt pentru Cristina și pentru familia mea așa cum este ea. Am avut ocazia să merg la mare anul acesta și au venit 10 voluntari englezi și m-au impresionat foarte mult și mi-ar plăcea ca în societatea noastră să existe așa voluntariat cum au ei. Pentru că sunt tineri și oameni obișnuiți care au venit din Anglia, în timpul lor și-au luat concediu ca să vină și să se joace cu copiii noștri. Și acolo la mare a fost într-o după-amiază un fel de handbal pe o faleză. Mi-a plăcut foarte mult. Deci copii care n-au aruncat niciodată o minge, pentru că nu pot, pentru că ei stau într-un cărucior și nu pot să arunce o minge. Și în spatele fiecărui copil stătea un voluntar care le lua mânuța, le punea mingea în brațe, le lua mânuța și lovea mingea. Nu vă spun ce bucuroși au putut să fie. Și voluntarul fugea cu căruciorul și care prindea mingea. Deci bucuria din ochii copiilor nu pot să o uit. Pentru mine fiecare zi de petrecută în hospice e o lecție de învățat.